Golden Buzz numărul 5 la Românii au talent. Bianca Mihalcea din Târgu Neamț l-a uluit pe Andy Moisescu. Bianca Mihalcea are 16 ani și a venit din Târgu Neamț la Românii au talent. Povestea de viață a adolescentei este una impresionantă și plină de durere pe care a reușit să o transpună într-un mod artistic nemai văzut. Tânăra a venit pe scenă pentru a dansa, însă a făcut-o într-un mod care combină pantomima și dansul contemporan, astfel că jurații au fost transpuși în lumea Biancăi, una în care emoțiile sunt transmise prin gesturi artistice și mișcări lente pe muzică. Adolescenta care a luat Golden Buzz. Bianca a venit să danseze la Românii au talent. Ea a trecut printr-o traumă după ce tatăl ei, care era coregraf, a murit. Fata a povestit că părinții ei s-au sacrificat mereu pentru ea și că toate emoțiile negative pe care le-a simțit după ce și-a pierdut părintele le-a transpus în dans. Tata a fost modelul meu în viață, mereu ajuta pe toată lumea, niciodată nu refuza nimic, încerca mereu să fie corect cu toată lumea și să facă dreptate. A fost bolnav, am descoperit prea târziu asta. Boala era foarte avansată deja, a murit după doar 2 luni. Ni s-a zis că nu se mai poate face nimic. A fost o pierdere foarte grea, anii au fost foarte grei, am fost supărată pe Dumnezeu mult timp, nu înțelegeam de ce s-a întâmplat așa. Dansul m-a salvat, mi-am transpus toată durerea în dans. El nu m-a văzut niciodată pe scenă, dar eu îl simt lângă mine de fiecare dată când dansez, a spus Bianca. Jurații au rămas uimiți. Jurații s-au ridicat în picioare după momentul ei, pe care l-a pregătit singură, fără ajutorul unui coregraf. Superb! Absolut superb, Bianca! Nu mi-aș fi închipuit niciodată că din popin și breaking se poate obține atâta emoție. De obicei, în aceste tipuri de dans se merge în cu totul altă direcție. Reprezentația ta a fost una încărcată de emoție, ești un dansator desăvârșit, a spus Andy Moisescu. Andra, bravo, fata! Știi ce ai reușit să faci? Am uitat pentru câteva secunde că sunt la un concurs în care sunt în juriu. M-am simțit că la un spectacol, că la teatru, m-am pierdut pur și simplu. E prima oară când mi se întâmplă în emisiune chestia asta. Mi-ai transmis că totul a venit din sufletul tău, nu din partea unui coregraf, a transmis Dragoș Bucur. Eu l-aș contrazice pe colegul meu. Cred că a existat un coregraf, cred că e mâna unui coregraf special aici. E mâna tatălui tău, dansul ăsta a fost un strigăt și poate niște întrebări la care nu mai căuta răspunsuri. E clar că ai o legătură cu tatăl tău pe care nimeni nu o poate înțelege. Dacă îți vine să râzi, râzi, dacă îți vine să plângi, plângi, dar atunci când te doare și ție dor, dansează, i-a transmis Bobonete. A venit momentul votului și o să-l rezolv eu rapid, a spus Andy Moisescu, care a apăsat butonul de Golden Buzz. Bianca a izbucnit în lacrimi de fericire, iar ceilalți jurați au mers la Andy ca să-l felicite pentru decizia luată. Când a început momentul, n-am avut nicio clipă în minte că o să mă înfing în butonul de Golden Buzz. A crescut de la secundă la secundă. Mi-am dat seama că acest moment n-are voie să treacă așa, pur și simplu, pe lângă noi, a spus Andy Moisescu.